Perioada regimului comunist reprezintă aproape 50 de ani din istoria Universității din București și de aceea i-au fost pregătite două secțiuni în expoziția permanentă. Această primă secțiune se concentrează pe evoluția generală și pe situația corpului didactic. În timpul regimului comunist, evoluția Universității din București a fost contradictorie. Epoca a debutat cu epurări și persecuții, politizare și luptă de clasă, care au dus la grave pierderi umane și instituționale în anii 1940 și 1950. În anii 1960 a urmat o perioadă de destindere relativă, de expansiune cantitativă și de reafirmare și consolidare a valorilor profesionale. S-a înregistrat o lărgire semnificativă a ariei sociale de recrutare a studenților și cadrelor didactice, iar profesorii universității au obținut rezultate importante în cercetarea științifică. După 1971, regimul a fost tot mai ostil față de învățământul superior universitar-pedagogic, iar reducerea numărului de studenți și restricțiile de tot felul s-au potențat reciproc, aducând universitatea într-o situație de contractare și declin instituțional, sincronă cu criza de ansamblu a societății românești în anii 1980. Printre exponate întâlnim fotografia cu Nicolae Ceaușescu în vizită la Muzeul Universității din București din 1969, diploma doctor honoris causa acordată de Universitatea din București lui Nicolae Ceaușescu în 1973 sau un grafic cu structura Universității din București între 1977 și 1985.